Alenii le-au strigat polonezilor hălăiși, abătând fintenii pe scena din Bialogard. Ansamblul Românaț a evoluat ieri pe scena Centrului Cultural Polonez, vizita caracalenilor făcând parte dintr-un proiect de înfrățire dintre localități. Oltenii le-au întors vizita polonezilor după ce aceștia au participat în iunie cu un ansamblu și un teatru de păpuși în cadrul Festivalului Internațional Călușul Românesc. Cel mai mare câștig salarial mediu net la nivelul județului Olt se înregistrează în servicii, 2.598 de lei, potrivit ultimelor date făcute publice de Direcția de Statistică Olt, raportate pentru finele lunii iulie. Câștigul salarial mediu net a crescut cu 1,1%. Astfel, salariile din agricultură, silvicultură, pescuit au scăzut cu 0,4%, în servicii cu 1,3%, creștere înregistrându-se în industrie și construcții cu 3,9%. Centrele de relații cu clienții ale CES vor avea program unic de funcționare. Compania a anunțat că începând cu data de 1 octombrie, programul de funcționare va fi între orele 8:30 și 16:30. În Olt, informarea și consultanța se acordă în centre la Slatina, Caracal și Corabia. Furnizorul de energie a explicat că programul a fost ajustat pe baza analizei fluxului de vizite pe intervale orare și a solicitărilor din partea clienților. Unitatea militară 01871 din Deveselu a scos la concurs postul de referent de specialitate debutant la cunoaștere și asistență psihologică. Candidații trebuie să aibă studii superioare în psihologie, atestat de liberă practică, în specialitatea psihologie aplicată în domeniul securității naționale sau master pentru absolvenții facultăților în sistem Bologna. Proba practică se va susține pe 16 octombrie, interviul pe 22 octombrie. Oltenii aflați în căutarea unui loc de muncă au la dispoziție astăzi, prin intermediul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Olt, o ofertă din partea agenților economici din județ, ce cuprinde 499 de joburi vacante. Cele mai multe sunt lansate de fabricile de pe platforma industrială a Slatinei, dar și pentru zidar, gestionar sau patiseri.